Ia. Eu vă spun pentru că astăzi este sărbătoare, pentru că a fost învierea Domnului, vă spun Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Bravo. Știți că astăzi este sărbătoarea morților, că se duce la cimitir, cu roșii, cu olivă, pentru că oliva este importantă, că e lăsată, de la Domnul nostru Iisus Hristos, că grâul să fie înflorit și să fie o jertfă pentru noi. Da? Ce știți voi despre această zi? Sau cum v-ați desfășurat voi ce face? Ce fac oamenii astea? Ce fac oamenii astea? Știți cumva? Hai. Vorbește-și, cum vorbește la Maria. Așa. Da. Și două pachete. Așa, ia uite ce interesant. Dar cui de pachete? Și la cimitir, la cimitir cine vine? Da, spune, vorbești cu mine. Trebuie să dăm și pe alte activități, domnul. Oamenilor, pentru și la copii, da? Că și copiii ăștia sunt de coliv, așa. Luați și caietele lor. Mănânce, că e Nu uitați la tare. Uitați-vă în caietele voastre. Și la cimitir cine mai participă? În afară de... Două părinte. Părinte, bravo, așa este. Și aici la fetele acestea, așa cum sunt caietele deschise. Da. Altceva, ce activitate faceți voi aici cu doamna Siminica Boier, care știu că se ocupă foarte mult de voi? Sunteți deja, ce clasă sunteți voi acum? Clasa Uite, stați puțin, doamnă, că nu mai văd gălia asta. Lasă așa, că asta am vrut să fixeze la tine, data de azi. Aici filmează aia. Și lasă să deschis. Cum văd? Ce înveți tu de la doamna? Că văd că e foarte așa pentru voi. Are tot sufletul. Mereu îmi spune copiii mei de la școală, copiii mei de la grădiniță, îi pregătesc, fac dansuri cu ei, cânt cu ei, vorbesc cu ei. Așa este? Bravo, bravo. Păi ce ansamblu avem noi în școală? Ansamblu Carpalu. Ansamblu Carpalu. Și ce înseamnă de fapt Carpalu, știi? Carpalu. Ce e Carpalu? Numele vechi al statului nostru și înseamnă culturi, nu? Sigur, da? Ia. Păi și voi știți cineva, vreun cântățel? Știm de... Ia să-l auzim, da? Din mormântul lunecat a Hristos a înviat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a bucurat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a bucurat. Păsările ciripesc, toate florile floresc, înfloresc, înfloresc, Paștele sărbătoresc, înfloresc, înfloresc, Paștele sărbătoresc. Să cântăm cu adevărat, a Hristos a înviat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a bucurat, a înviat, a înviat, lumea iar s-a bucurat. Și noi să aplaudăm pe doamna, că a primit invitația noastră. Zicem că suntem așa, haideți să batem din palme împreună ca să ne aplaudăm. Bravo! Bravo! Și pe doamna care filmează, cum vă cheamă? Victorița. Victorița. Da, avem un nume foarte frumos în clasa noastră, Simfura. E nume biblic. Cine e Simfora? E un nume biblic, da? Bravo, da. Din prima parte a Sfintei Scripturi. Și am mai întâlnit la un grup de copii, scuzați-mă, nu ce problemă? Se chema Aron. Da, Aron e cu două litere, Aron. Da. Nu, Aron simplu. Da, simplu, da. Dar m-am bucurat când am auzit că era unul Dumnezeu. Da. Și ea este o fetiță foarte bună și o să vă dovedim că știm să cântăm, o cheamă Andra.
De asemenea, ea este o fetiță de asemenea foarte bună și o cheamă Andreea, da? Toate nepotica mea, Ia, uite, da? vezi? Avem la clasa pregătitoare și pe Ancuța, avem și pe Vlăduț, lipsește un băiețel, dar nu e nicio problemă. Alături de ei, să știți că ei n-au știut, ați știut cumva că avem astăzi musafiri la clasă, la oră, la întâlnirea de dimineață? Nu, absolut nu știam nimic și dovada este că ei sunt niște copii ordonați, niște copii frumoși, deși sunt în mediul rural. Noi vă dorim ședere plăcută la noi în clasă, astăzi de o zi foarte plăcută. Vă mulțumesc din suflet și copiii, eu vă doresc în numele Domnului să aveți multă baftă, să credeți în Dumnezeu, să ascultați părinții, să ascultați pe doamna care vă dă prima educație aici, care are foarte multă importanță și influența ei pornește viața voastră. Deci voi să credeți și să ascultați de părinți. Am ascultat tot timpul. Să respectați pe cei bătrâni, pentru că merită să-i respectați. Că Dumnezeu vrea să ne iubim între noi și să respectăm. Da? Și întotdeauna să vă uitați spre răsărit și să vă rugați la Maicuța Domnului. Da? Și să zice, știe cineva tatăl nostru? Cum să nu? Luați puțin și cadrul cu cele două. Da? Bravo! Dar 1, știu 2, toți. 3, 4, Dar 5, toți. tu știi? Păi de-aia ce rugăciune spunem când servim la micul dejun la ora 10? Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor. și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Amin. În numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Amin. Și am înțeles de la doamna Giulia că ne-a adus și o casetă cu ceva cântece bisericești foarte interesante și aș ruga-o măcar o bucățică, după care o lăsăm să ne mai povestească domnia sa ce mai are în suflet. Da. Îi dăm drumul la... Da. Care este prima? Salcia. Salcia. Și cu forța ei duioasă, către salcie grei, și cu forța ei duioasă, către salcie grei. Dacă te miră, apleacă stângile în jos, să faci rog unora pentru Fiul meu Iisus. Să faci pentru Fiul meu Iisus. Dacă îi cunoști durerea și voiești să rămâi al lui, dă-mi ramurile tale, Fiul meu Iisus, pe
În semn de respect pentru doamna Giulia. Pentru Dumnezeu, nu pentru nu, pentru Dumnezeu, cum spune Dumnezei. Dar și acum o să este o melodie, acest cântec, care este povestitor pentru oricine dintre noi care suntem copii. Când copiii suferă părinții, iar o mamă suferă. Zice, Doamne, nu e nimic mai greu decât să suferi ce sufăr eu. Când copilul nu te ascultă și îți dă probleme mari. Ascultați-l cu atenție, dar eu nu o să-l cânt acum, o să nu mai acolo. Să fii puțin mai tare, să jos, da. Să fii, mama. Doamna Mariana, veniți, doamnă. Veniți în coace, doamnă. Când copii nu te ascultă și-ți fac durere prea multă, lucruri sunt amare, însă plânsui mai dubai, este-l manei cu copii, despărțiți de
Îi mulțumim foarte mult, doamne Julia, și acum vrem să-i facem și noi o surpriză doamnei. Așa, ne ridicăm. Nu, numai fetele, atâta. Fetele, vine și tu, Anca. Stați așa. Da, da, aș vrea să le vedeți, să și le filmăm. Veniți în față, mai în față, aici. Chiar, hai și tu, Ancuța, hai. Scaunele mai în spate și încercați să ieșiți. Hai, ieșiți. Și tu, Gigi. Și tu. Ca să avem cor mai mare. Am zis o surpriză, da? Facem doamne, nu știe despre ce este vorba și băieții se ridică și ei și cântă din spate, da? Așa. Ia sta să ne așezăm. Nu, eu zic că, doamnă,